Bună, ce mai faceți? Am avut o mică problemă cu un cu videoclipul meu, adică cum să fac videoclipuri, dar am avut niște probleme, adică problemele erau că nu mi se auzeau vocile pe filmare și na. Acum am făcut astea toate și mi s-a resetat. Na. Și acum o să facem un videoclip în care, adică un roleplay în care o să mă răpească și toate alea. Da, nu o să înjurăm nimic, da. Și cum vedeți s-a băgat Paștele de când nu mai am postat de mult timp. Na, o să facem și videoclip cu cum să zic, să găsim ouăle. Nu uitați de like și subscribe. Să începem! Scumpă, vezi că mama ta merge la date. Să nu mă suni. Mă întorc de seară, dragă. Bine, mama. Te iubesc, dragă. Pa, pa. Of, în sfârșit o plecă și mama asta. Ia să mă duc eu la calculator, să mă joc jocuri care n-au voie să mă joc, care nu-mi dă mama voie. Ha? Am primit un mesaj, stai să mă uit. Ia să vedem. Bună, drăguță, vrei să ne cunoaștem? Zic că, nu știu, să-i zic, da. Cum te cheamă, așa? Îl cheamă Luca. Luca. Îl cheamă, da, la cont îl cheamă anonim. Cred că e necunoscut. Cum mă cheamă? Să-i zici că cum mă cheamă. Mă cheamă Alexandra. Așa. Câți ani am? Eu liu. Să-i zic sau să-i zic? Hai că-i zic câți ani am. Așa, Așa. Da. Pe unde stai? Pe ce stradă stau? Păi stau pe strada Pericol. Stau pe strada Pericol. La numărul 23. Vrei să ne întâlnim? O să zic ok. Ne vedem la Starbucks. Ok. Au zis că ne întâlnim la Starbucks. Dar la ce oră și când? Bine, lasă, mă duc astăzi. Mă duc să-mi iau haine din dulapul lui maică mea. Așa, mi-am luat și poseta, m-am și îmbrăcat. Acum să mergem. Ușa este încuiată, nu mi-a lăsat cheile să mă duc afară. Dacă nu m-a lăsat cheile, să mă duc, o să sparg ușa aici, o să mă duc prin garaj și o să mă duc cu bicicleta, că nu știu să mă duc. Așa, mi-a dat bicicleta, acum să mergem și să spargem ușa. 1, 2, 3 și Când am ajuns la Starbucks? În sfârșit am ajuns la Starbucks. Așa, să vedem unde e ăla. Unde e Luca aia? Nu e aici, poate o târziat. Nu, unde e aia?
Băi! Unde e aia? Bine, o să aștept aici. În sfârșit am ajuns și ăsta. Hei băiatul, haide aici, haide, băiatul. Hei, fetița, urcă acum mașina să-mi trag, adică trag. Hai, urcă. Ce, doamne? Bine, urc, hai că m-am săturat, hai. M-am enervat. După ce m-am băgat în mașină și m-am dus. Ieși din mașină sau nu trag, adică trag. Ha, mă că ies, vezi, am ieșit, na. Hai, după mine. Iu, ce-i locul ăsta? E tot praf și paianjeni și... Bagă-te în celula asta acum sau nu trag. Ce, doamne? Bi. Liu. Așa. M-a făcut de caca. Mă, analfabetule. În primul rând, nu vreau să mă bag în celula aia, pentru că nu vreau și așa e viața mea. Și viața mea, na. Al doilea rând, poți să te omor și cu mâna mea. Adică așa, nea. După ce am scăpat de Luca, nu știu de. Stai să ce o mulțumesc pe maică mea. Așa, în sfârșit am scăpat de el. Am luat toți banii ăștia faimoși. Și acum mă duc să-i dau la maică mea, adică jumătate de ei, că dacă nu-i dau banii, mă ceartă, na. Și o să păstrez și pentru mine, pentru că vreau să-mi iau un iPhone, adică ultimul iPhone. Și niște pantofi și niște haine și da. Na, m-am îmbogățit, mamă, m-am îmbogățit. Deci, mă să plâng. Da, deci îmi cer mii de scuze, îmi cer mii. E doar vina mea, deci îmi cer mii de scuze că m-am încurcat acolo, deci n-am avut cuvinte, adică da. N-am avut cuvinte, da. Îmi cer mii de scuze. Dacă nu v-a plăcut, da e, dacă v-a plăcut, da e. Da, atât a fost episodul pe astăzi, nu știu, da. Dar o să postez, deci o postez cu ouăle astea, să vă arăt, ca să vă arăt. Deci, cu easy am făcut și cu medium tot am făcut și mai am cu hard și extrem. Dacă vreți să le vedeți, nu uitați să apăsați butonul de like și subscribe și să apăsați pe clopoțelul ăla, să fie, cum să zic așa, ca complotul să se bată, să da, alea. Ne vedem data viitoare! Pa, pa!